Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Începe o nouă lună și poate, dacă vrei, putem să ne rugăm în această lună nouă Dumnezeu să ne ajute să fim ce trebuie să fim. Hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această lună nouă în care am intrat. Rugăciunea mea este să ajut pe fratele meu, pe sora mea, pe mine. Să ne ajut să devenim ceea ce trebuie să devenim. Că Tu ne-ai mântuit nu doar să cântăm, dar ne-ai mântuit ca să devenim asemenea chipului Fiului Tău, Iisus Hristos. Și de această lună, ajută-ne prin cuvântul Tău să ne apropiem mai mult, să fim transformați din slavă în slavă și să nu ne plafonăm și să nu stagnăm, dar să mergem înainte. Ajută-ne. Amin. Este o nouă lună și o să închei cu acest aspect despre care am vorbit citind acele prime capitole din a primele versete din capitolul 2 din cartea Esterei, regele care adică mobilizează ținutul, nu un singur ținut, nu doar capitală, dar toate ținuturile. Pentru că știm că apoi citim în Ecleziastes, este un rege care spune, dintr-o mie am găsit unul, dar dintre toate n-am găsit una. Există persoane care trebuie să cauți foarte mult până le găsești. Există comori care trebuie să cauți foarte mult până le găsești. Există rugăciuni care trebuie să înalți foarte multe până ajungi să înalți unele destul de deosebite care pot schimba nu numai viața ta, dar toată generația ta. Mă refer la toată familia ta, la toată casa ta. Deci, există acest principiu și am vorbit de 1 la 1000 și e foarte important să ne punem această întrebare. Ce fel de om sunt? Ce fel de femei sunt? E important să te hotărăști să fii cel puțin 1 la 1000. Aici să se pune 1000 de oameni și să se caute printre ei cineva ca tine și să nu se găsească. Nu mă refer ca tine ca și înfățișare, mă refer ca tine ca și calitatea sufletului tău, calitatea inimii tale. Că până la urmă Biblia zice, omul se uită la înfățișare, așa e ușor să zic, pe normal, dintre ăștia 1000, nimeni nu seamănă ca mine. Dar nu despre asta vorbesc. La înfățișarea ta fizică. Dar Biblia zice, Dumnezeu se uită la inimă. Acolo trebuie să fim cel puțin 1 la 1000. Să fie greu de găsit oameni cu calitatea noastră. Gândește-te un pic. Dacă ești un om greu de găsit, dacă ești o femeie greu de găsit, dacă te deosebești, deși asta va cere un preț din partea ta, dar și ce o să se întâmple? Vei fi căutat. Când ai ceva special, care e rar întâlnit, automat vei fi căutat. Nu vei cere să fii căutat. Va fi natural că oamenii te vor căuta. Oamenii vor veni bate la ușa ta și o să spună ajută-ne. Și de asta am puțin așa o anumită, mă gândesc, sau o anumită îngrijorare. Consider că copiii lui Dumnezeu ar trebui că oameni din lume, cel puțin o parte din ei, să vină să bată la ușile noastre și să spună ajutați-ne pentru că doar voi aveți soluția. Dar dacă nu ajungem la această realitate 1 la 1000,
Dacă doar avem religia, dacă doar avem ritualul, dacă doar, l-am primit pe Domnul și o să mergem în cer, dar ei nu văd clar o diferență între ei și noi. Nu văd clar că avem ceva ceea ce nu au ei. Nu o să vină. Pentru că se uită la noi și zic, nu suntem diferit. 1 la 1000. E important să vrei. Există anumite lucruri care nu se întâmplă doar așa. Trebuie să vrei. Odată Domnul Iisus vine și este cineva care este paralizat toată viața lui. Slabanog. Și Domnul Iisus vine și zice, vrei să te faci bine? Și o să spun, pe cum poți să întrebi la cineva așa ceva? Normal că vrea. Nu e vorba că normal că vrea. Și nu de puține ori Domnul Iisus a întrebat la un bolnav, care evident și cei din jur vedea pe dacă ăsta e bolnav și ți strigă la tine, fiul lui David, ai mine de bine. Noi știm ce vrea, deși totuși oamenii știau și Domnul Iisus știa. Îți dai seama că știa. Biblia zice știa tot ce era în om. Și totuși spunea așa, ce vrei să-ți fac? Pentru că nu numai că trebuie să vrei, trebuie să-ți exprimi dorința. Toți trebuie să ne dorim cel puțin, să fim de calitate 1 la 1000. Și o să spui pe cel puțin? Credeam că asta e cel mult. Nu. 1 la 1000 este. E minimum, pentru că există mai mult. Există oameni de calitate 1 la 10.000. E un text în Deuteronom unde Dumnezeu zicea, unul dintre voi va urmări 1000. Și acum o să citesc un text care spune așa. 1 Samuel 18, versetul 8. Nu, sau versetul 7. 1 Samuel 18, versetul 7. Femeile care cântau își răspundeau unele altora și ziceau, Saul a batut miile lui, iar David zecile lui de mii. Saul miile lui, 1 la 1000. David zecile mii, 1 la 10.000. Există oameni de 1 la 10.000. Există oamenii au așa o calitate, au așa o greutate, fără nicio problemă pot urmări 10.000 de dușmani și învinge. Alții pot doar urmări 1000. Putem la înfățișare să arătăm toți ca oamenii, dar nu suntem toți la fel. Asta e important. Nu poți să pui toți oamenii în același oală. Nici nu poți să pui toți copiii lui Dumnezeu în același oală. Fiecare are valoare și este prețios înaintea lui Dumnezeu, cu siguranță. Dar există oameni de 1 la 1000, alții de 1 la 10.000. Aș vrea doar să deschizi orizontul tău. Pentru că cu cât poți să vezi departe, cu cât poți să înaintezi. Cu cât poți să vezi departe, cu cât poți să-ți dai seama, mai am un drum de parcurs. Oamenii de 1 la 10.000. Apoi sunt oameni de 1 la 100.000. Vrei să continui? Sunt oameni de 1 la 1.000.000. Trebuie să caut prin 1.000.000 de ființe umane ca să găsești o anumită calitate de persoane. Ai 1 la 1 miliard. Ai 1 la 5 miliarde. Nu știu câți oameni au trăit până a venit Mesia, Yeshua. Câți oameni au trăit, nu știu.
dar știu că s-au născut și au trăit mult până a venit El. Nu poți să-ți dorești ce nu știi că există. Petru nu putea să-și dorească să umble pe ape și te invit miercuri la rugăciune. Vorbesc despre exemple de rugăciuni puternice și am început să vorbesc din textul ăsta când Domnul Iisus umblă pe ape și voi continua miercuri viitoare cu ajutorul lui Dumnezeu. Te invit, o să vedem lucruri tare interesante acolo, dar care te ajută să te rogi cu impact. Dar Petru nu ar fi zis, Doamne, dacă ești Tu, poruncești și eu să merg pe ape. Nu s-ar fi născut asta dacă nu ar fi văzut Iisus pe ape. Sunt lucruri care nici nu le cer, pentru că nici nu știi că există. De aceea încerc să te ajut să vezi un orizont mai larg. Nu există doar oameni 1 la 1000, este 1 la 10.000, 1 la 1 milion, 1 la 1 miliard. Nu ca să spui, păi, dar unde sunt eu? Bine, poți să-ți spui asta și să-ți dorești să zici, ok, vreau să mă duc la o scară mai sus. De fapt, ar trebui să fie dorința de care a fiecare dintre noi. Hai să citesc un text. Hai să citesc un text. Un alt text. Hai să-l găsesc. Așa. Roman 8, versetul 19. Îmi place versetul ăsta. Roman 8, 19. De asemenea, și firea, în franceză aici zice creația, și firea așteaptă cu o dorință infocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu. Creația așteaptă. Mă gândesc cât de mult a așteptat creația să se nască Fiul lui Dumnezeu. Pentru că aici când Pavel scrie asta, manifestarea Fiului lui Dumnezeu a fost deja făcută. Acum rămâne manifestare sau descoperirea a Fiilor lui Dumnezeu. Dar Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, a fost deja făcut când El scrie asta. Dacă creația așteaptă arătarea Fiilor lui Dumnezeu, clar că creația a așteptat arătarea Fiului lui Dumnezeu, care a făcut posibil să fie alți fii al lui Dumnezeu care se vor arăta. Și creația a așteptat cu înfocare, așa zice aici, da, o așteptare înfocată, manifestarea Fiului lui Dumnezeu. Și se nașteau mii, 10.000, milioane, se nașteau și creația aștepta. Nu e El. Nu e El. Dar când va veni acela? Când va veni acela? Când va veni acela? Până în ziua când? În Betlehem se naște un prunch. Și creația se bucură. Atât și îngeri, atât și, cum să zic, pastori aceia, atât și 2 ani mai târziu când ajung magii, se bucură și cerul și pământ când ajunge El, Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. El este omul de calitate 1 la infinit, că nu știu câți oameni ar trebui să aștepte creația până a ajuns la El. 1 la infinit.
Iisus Hristos. Nu e nimeni ca El. Nu e nimeni ca El. Cântăm asta, nu e așa în cântecele noastre. Dar știi că Domnul Iisus, da, nu este nimeni ca El, dar a venit pe pământ că oameni de 1 la 2, de 1 la 5, de 1 la 100 să devin și ei oameni de 1 la 10.000. Domnul Iisus a venit pe pământ. S-a arătat că noi să devenim ca El. Să devenim ca El. Să devenim ca El. Și dacă nu există această dorință în tine, poți să mergi la biserică în toată viața ta. Nu vei deveni ca El. Textul despre, în Matei 14 găsim asta. Când Petru își dorește să fie ca Iisus, să facă ca Iisus și exprimă această dorință, Domnul Iisus zice, vino. Și vedem pe Petru care face exact ce facea Iisus, adică să meargă pe ape. Fără să treacă prin tot ce Domnul Iisus a trecut ca să ajungă acolo. Dar el a avut dorință, a zis, stăpânul meu umblă pe ape și eu vreau. Și Domnul Iisus zice, vino. Azi dimineața, pentru a încheia acest aspect de 1 la 1000, 1 la 10.000, 1 la milioane, 1 la infinit când mă gândesc la Domnul Iisus. Aș vrea să spun lucrul următor. Dacă nu-ți dorești să fii ca Iisus, stăpânul tău, mântuitorul tău, dacă nu-ți dorești, nu se va întâmpla. Dacă nu exprimi asta, nu se va întâmpla. Dacă doar a merge la biserică și a avea un anumit stil religios, a face automat să asemănăm ca Iisus, unii dintre noi am fi deja transfigurat. Că de câțiva ani mergem, nu de 5 ani mergem. De câțiva ani buni. Deci la un moment dat trebuie să te oprești și să zici, ok, de atâția ani merg la biserică, ce impact a avut în mine, ce transformare. Nu zic că nu sunt transformat, nu zic că nu sunt schimbat, sunt. Dar oare sunt cele care trebuie să fie? Oare sunt cele care răspund la planul lui Dumnezeu să semănăm cu Fiul Său? Pe cum putem semăna cu Fiul Său când încă sunt copii al lui Dumnezeu care cred că nu putem? Când ni se spune, nu, asta a fost Iisus, asta nu e pentru noi. Pe cum să-mi doresc să fiu ca El când altcineva îmi spune, zice, nu, știi, asta a fost Iisus, tu stai acolo în banca ta, Glenn, și plantează roșii, aleargă după lei, faci ce vrei în jungla ta, dar nu ai cum, nu te gândi la Iisus, asta nu e de tine. Pe cum să-mi doresc să fiu ca El când deja mi se spune din start, este imposibil. Când Scriptura spune cu totul altceva, ca să fim ca El. Când Scriptura îmi spune, creația, fie acum, așteaptă că tu și eu să ne manifestăm. Când o să ne manifestăm? Tu aștept când o să fie cerul nou și pământul nou. Dar înainte să ne manifestăm acolo, trebuie să ne manifestăm. De acum trebuie să ne manifestăm. Că viața veșnică începe de acum. Și creația așteaptă arătarea Fiilor lui Dumnezeu. Și mă repet, dacă nu-ți dorești, indiferent de motive, că ți s-a spus e imposibil, că ți s-a spus nu știu ce ți s-a spus, sau ce ai auzit, sau ce ai crezut tu singur, că ești prea slabă, că ești prea slab, că ești prea nu știu cum. Petru, care umblă pe ape, 1 minut mai devreme, țipa și zicea o fantomă. Dar când Domnul zice, nu, sunt eu. Zice, ok, poruncește și eu să vin. Deci Petru nu era perfect. Era frică de fantome, îți dai seama?
poate tu nu ți-e frică de fantom. El era frică de fantom. Deci nu era un om perfect. Dar asta nu l-a împiedicat. Să nu te minte cineva. Nu pentru că nu ești perfect. Nu pentru că ai slăbiciuni, asta te discalifică să-ți dorești că fii ca Iisus. Nu. Toți au păcătuit. Ce te discalifică să-ți dorești că fii ca Iisus e propria ta alegere. Sau propria ta, propriile tale convingeri. Nici de cum că ai slăbiciuni. Petru nu a zis, eu care acum țipam că eu fantomă, cum să-i cer să merg ca el? Nu, n-am cum, nu, sunt încă un păcătos, mai am încă de învățat, n-am cum să-i cer așa ceva. Nu, Petru nu gândește așa. Petru zice, Doamne, dacă ești tu, poruncește-mi și eu să umblu pe apă. Dar ce este mai uimitor aici este că Domnul Iisus zice, vino. Domnul Iisus nu-l ceartă, nu zice, stai puțin, tu care acum un minut țipai de frică și acum vrei să faci ce fac eu, Mesia. Nu? Domnul Iisus zice, vino. Și textul ăsta ne arată că asta vrea să facă Domnul Iisus cu fiecare dintre noi. Să ne invite să experimentăm viața Lui. Să ne invite să experimentăm umblarea Lui supranaturală. Dar mai avem. Din barcă până să ieșim mai avem. Dar avem speranța pentru că vedem că și Petru avea slăbiciunile lui. Nu era un om perfect. Ok, o să mă opresc aici. Azi dimineața începem o nouă lună. Aș vrea să te gândești că și pe tine creația te așteaptă. Dacă l-ai pe Iisus. Și o să spui, nu pe mine, eu sunt neînsemnat. Nu. Și pe tine creația te așteaptă să manifesti ceea ce s-a născut din Dumnezeu care este în tine. Te așteaptă și pe tine creația. Până când te va aștepta.